Salutare pariori! Pentru ziua de miercuri, colegii mei de pe site-ul biletul-zilei.com au pregătit 4 pronosticuri. Haideți să le vedem! Sevilla Elche. Tipsterul Radu Oprea spune că o victorie a celor de la Sevilla i-ar apropia și mai mult de podiumul clasamentului din La Liga, așa că este de așteptat să-i vedem super motivați în confruntarea de miercuri seară. Sevilla este o echipă extrem de solidă pe teren propriu, acolo unde a câștigat 4 din ultimele 5 meciuri din campionat. De cealaltă parte, Elche a fost dezastroasă în deplasările recente, ajungând la 5 înfrângeri consecutive pe teren străin. Ținând cont de aceste detalii, tipsterul nostru mizează pe victoria Sevillei și pe maximum 4 goluri marcate. CSKA Moscova, Iaroslav. Gazele au ajuns în faza sferturilor de finală ale Continental Hockey League, după un succes categoric obținut cu scorul de 4-0 în fața celor de la Spartak. Nici cei de la Iaroslav n-au întâmpinat probleme în faza precedentă a play-off-ului, reușind să treacă cu același scor la general de jokerit. Tipsterul Andrei Cinculescu spune că ambele echipe sunt foarte puternice, iar în sezonul regulat au avut medii de peste 3 goluri înscrise per meci. Având în vedere aceste detalii și faptul că în 6 din ultimele 8 întâlniri directe s-au produs cel puțin 4 goluri, pronosticul tipsterului nostru este peste 3,5 goluri. Bayern Lazio. În majoritatea partidelor disputate de Bayern s-au marcat multe goluri, iar tipsterul David Chirilă se așteaptă ca și confruntarea cu Lazio să aibă același scenariu. În opinia tipsterului nostru, Lazio este o echipă de contraatac și este capabilă să o surprindă pe Bayern și totodată să marcheze cel puțin un gol. Cu toate acestea, Bayern este una dintre principalele candidate la câștigarea trofeului și, având în vedere că are un lot net superior, este greu de crezut că va pierde pe teren propriu împotriva lui Lazio. Prin urmare, David Chirilă recomandă pariul 1x și peste 2,5 goluri. Tommy Paul, Miloš Raonic. Tipsterul Andrei Bratu spune că, în ciuda faptului că Raonic este văzut drept favorit la câștigarea acestei partide, ar trebui să ne așteptăm la un debut de meci echilibrat. Atât Raonic cât și Tommy Paul se simt excelent pe suprafețele rapide, iar serviciul este principalul lor atu. Prin urmare, tipsterul nostru mizează pe scorul de 3-3 după primele 6 game-uri din setul 1. Dacă ți-a plăcut acest clip, nu uita să apeși butonul de like și să te abonezi la canalul nostru.